Știți ce e mai rău decât un bărbat de 45 de ani care are o amantă de doar 17 ani? Un bărbat care se laudă cu lucrul ăsta. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Doamne, videoclipul de astăzi este super wild și deși avem o crimă odioasă, vă las să mâncați pentru că avem bărfă puternică în videoclipul de astăzi. Avem un triunghi amoros, n-am vorbit de mult despre unul, ok? Așa că poftă bună din partea mea, doar subscriberilor. Dacă nu ești subscriber, nu primești poftă bună. Intrăm direct în pâine. Thomas Montgomery s-a născut pe 3 iunie 1959 în New York. Bineînțeles că acest caz este din America și nu am să vă dau detalii despre copilăria lui, dar sincer nici măcar nu este atât de importantă. Tot ce știm este că pe la vârsta de 18 ani a stat în armată timp de 6 ani de zile. După asta s-a întors înapoi acasă unde și-a format o familie cu o femeie pe nume Cindy și au făcut și 2 fete împreună. Thomas părea să fie un bărbat stabil psihic în primul rând și în al doilea rând un tată devotat. El lucra la o fabrică, totul era bine, mersi. Așa ajungem în 2005 când Thomas are 45 de ani, încă este căsătorit cu Cindy, iar cele 2 fete au 14 și 12 anișori. El este în aceeași rutină, să spunem așa, de mai bine de un deceniu. Se trezește, merge la muncă, vine acasă și stă cu soția lui de care s-a plictisit în punctul ăsta. Are nevoie de niște acțiune, are nevoie de niște adrenalină și mai ales pentru că era impotent. Adică nu mai avea performanță în pat, știți voi la ce mă refer. Și acum în loc ca Thomas al nostru să se apuce de croșetat, să se apuce de pescuit, nu știu, un hobby ca orice om normal la vârsta de 45 de ani, s-a decis să intre pe tot felul de site-uri de socializare și să vorbească cu tot felul de străini la care să se plângă. Avem MySpace, adică Facebook-ul dinainte de Facebook. Aveam și Facebook în perioada aia, dar abia apăruse și nu era atât de popular, să spunem așa. Iar Thomas a dat de acest website intitulat Pogo.com, care era un fel de free, să zicem așa. Aveai sute de jocuri gratis și în timp ce te jucai puteai să intri pe tot felul de grupuri, tot felul de chatroom-uri și să vorbești cu diferiți oameni. El era obsedat de acest website. Venea acasă de la muncă, se ducea direct în subsol unde avea calculatorul și își petrecea toată seara acolo. Username-ul lui era Marine Sniper și nu știu cum, printr-o minune, a ajuns pe chatroom-urile adolescenților. Thomas a spus mai târziu că el a ajuns acolo din greșeală, s-a împiedicat și a căzut în aceste grupuri și totuși, dacă ajungi acolo din greșeală, ca bărbat normal la cap de 45 de ani, poate te gândești să părăsești acele grupuri de oameni de 17-18 ani. Dar nu, Thomas se simțea și el ca un adolescent, să spunem așa, și totul avea să se schimbe când a primit un mesaj de la username-ul Tall Hot Blonde, adică blondă înaltă și sexy. Tall Hot Blonde s-a introdus ca fiind această fată de 17 ani pe nume Jessie și l-a întrebat: "Hei, Marine Sniper, câți ani ai? Vrei să ne împrietenim?" "Nu știu, Thomas, să-i spui cumva că ești de vârstă cu tasul și că ai 2 copii acasă?" "Nu, în niciun caz." Thomas i-a spus că are 18 ani și că numele lui de fapt este Tommy. Jessie era această fată înaltă, blondă, slăbuță de 17 ani, încă la liceu, arăta în felul ăsta, iar Tommy și-a pus la profil aceste poze de când era în armată și avea într-adevăr 18 ani. Practic el n-a mințit cu identitatea lui, a mințit doar cu vârsta, pentru că în pozele alea tot el era acolo, nu? Că erau vechi de 27 de ani, ce mai contează? El i-a spus acestei fete în felul următor: în primul rând că este în armată și că urmează să plece în Irak pe front. I-a spus că are centura neagră la karate, că are leziuni de la gloanțe pe umăr și pe picior pentru că el este un bad boy din armată, are 1,90 m, păr destul de des și roșcat și că o are foarte lungă. Și deja de aici încep toate problemele, pentru că țin să vă reamintesc, vorbim despre un bărbat de 45 de ani. Această fată are 17, mulțumesc frumos, țineți minte lucrul ăsta pe tot parcursul cazului. O altă chestie pe care a spus-o el e că mama lui a decedat când avea doar 12 ani, tatăl lui era un general în armată și partea culminantă, cu un an în urmă, el a profitat de o majoretă de liceu. Ăsta era flexul lui în viață, că a profitat de o fată, că a agresat o fată când avea doar 17 ani. Bine, toate lucrurile astea sunt niște minciuni, dar când ajungem la partea asta cu agresatul unei fete, de ce ai inventat chestia asta? Mie mi s-a părut cumva că nu e o minciună, este un adevăr și în sfârșit poate să se descarce și cumva se și laudă cu chestia asta. Dar Jessie, la schimb, această fetiță naivă, i-a spus că nu este deranjată de lucrul ăsta și ba chiar îl iartă. Poate să se plângă la ea cât vrea el, pentru că ea cumva
este puțin îndrăgostită, să spunem așa, are crush pe el. Așa a început această fată să îi trimită poze dezbrăcată, să vorbească prin mesaje zilnic, să vorbească la telefon. Eu la chestia asta cumva m-am bruiat, să zicem așa, pentru că cum auzi vocea acestui bărbat și nu îți dai seama că este un bărbat în toată firea și nu un băiat de 18 ani. Dar au început să-și trimită scrisori de dragoste și chestia era în felul următor. Tommy, în punctul ăsta, era în Irak, da? Pe front se lupta pentru țară, știți voi toate cele, iar Jessie nu putea să îi trimită scrisorile în Irak, așa că Tommy i-a dat o adresă lui Jessie spunându-i că acele scrisori vor merge către tatălui, Thomas Montgomery, de 45 de ani. Deci, efectiv, omul ăsta a mințit-o că tatălui este el. A avut sens ce am zis? E complicată povestea asta, vă rog eu frumos, stați jos și fiți atenți la mine. Au trecut câteva luni de zile de când oamenii mei întrețin relații intime hardcore la telefon, ok? Am auzit câteva din aceste conversații, am citit câteva din aceste conversații și oamenii mei, limbajul lor... Doamne ferește, dar Tommy era atât de îndrăgostit de Jessie încât a ajuns să îi spună că dacă îl va părăsi vreodată, își va lua viața. Și dacă nu știți, lucrul ăsta este o tactică de manipulare. Dacă partenerul vostru v-a zis vreodată așa ceva, please run. Tommy a început să fie foarte, foarte posesiv, i-a spus că nu are voie să se vadă niciodată cu un alt bărbat, să se întâlnească cu un alt bărbat. Dacă va face lucrul ăsta, își va lua viața și această fată a fost în continuare manipulată să își trimită chiloții tanga prin poștă. 8 luni mai târziu, Jessie are 18 ani, Thomas 46 și în timp ce vorbeau la telefon a cerut-o de nevastă, iar Jessie a spus da. Oamenii ăștia s-au logodit prin telefon. După 8 luni de vorbit online, după 8 luni de trimis scrisori de dragoste și chiloți prin poștă. Țin să vă spun că în toată perioada asta, Thomas s-a lăudat colegilor de muncă că el are o amantă de 17 ani care acum a împlinit 18. De ce ne lăudăm cu lucrul ăsta? Nu o să înțeleg niciodată libidinoși ăștia care efectiv ăsta este flexul lor în viață. Ai 60-70 de ani și ai o iubită de 20 de ani. This is not a flex, bro. This is a problem. La un moment dat, Thomas și-a și scris pe un bilețel rezoluțiile anului 2006, care erau în felul următor. Pe 2 ianuarie, Thomas Montgomery, de 46 de ani, va muri și va fi înlocuit de soldatul luptător pe front de 18 ani, care se va muta în Virginia de Nord să fie cu iubirea vieții lui. Omul ăsta era de Lulu, dar Cindy, nevasta lui Thomas, era sătulă de soțul ei, care părea că ascunde ceva care nu era prezent absolut deloc și într-o zi cât era el la muncă, s-a dus să-i caute în subsol, unde mergea zilnic după muncă și stătea pe calculator ore în șir și a găsit un sertar. În acest sertar a găsit mai multe perechi de chiloți tanga care nu erau a lui Cindy și scrisori de dragoste. După care în computer a ajuns pe site-ul pogo.com, unde a dat de Tall Hot Blonde o fată de 18 ani. Și-a dat seama că a început să vorbească cu ea de când avea 17 ani. Când soțul ei a ajuns acasă, Cindy a coborât militaria din pod, să spunem așa, și i-a spus că, nu știu, avea opțiunea să se separe, să divorțeze, dar să o înșele cu o fată de 18 ani, it's a big no. L-a pus să doarmă în subsol, bineînțeles, și tot ceea ce avea Cindy în cap era că Jessie, săraca, era doar o fată inofensivă, manipulată de un libidin de 46 de ani și efectiv Cindy s-a pus în locul mamei lui Jessie și s-a gândit că băi, eu am o fată de 15 ani, am o fată de 13 ani care ar putea ajunge în această situație. Trebuie să fac ceva, trebuie să o apăr pe Jessie. Și dacă mă întrebați pe mine, Cindy, o femeie foarte calculată, să spunem așa, s-a gândit, nu știu, fata asta este pur și simplu încă o copilă în care de învățat și pur și simplu s-a încrezut într-un străin de pe internet. Așa că a început să scrie o scrisoare pe care avea să o trimită către Jessie. Ea spunea în felul următor: Jessie, aici vei găsi o poză cu familia mea. Hai să-ți introduc membrii familiei. Bărbatul din mijloc este Tom, soțul meu. Tommy nu există. El profită de tine și ar trebui să ai mult mai multă grijă, că altfel o să ajungi să fii rănită de un bărbat care este maestru în arta manipulării și minciunii. Să nu mai ai încredere în cuvinte scrise pe un computer. Cindy Montgomery. Ea i-a mai și spus că are 46 de ani și
și că are 2 fete și că poate să se și ducă la poliție pentru că Thomas este relativ considerat un prădător acum, având în vedere că vorbea cu ea de când avea 17 ani. Jessie, această fată care visa la o nuntă superbă cu logodnicul ei care avea să se întoarcă din armată, este bineînțeles distrusă. Thomas se întoarce înapoi acasă, bineînțeles începe să vorbească cu Jessie ca în fiecare după-amiază și ea îl ia la întrebări. Ok, Thomas, mai mințit, spune-mi dacă este adevărat. Ai o soție, 2 fete și chiar ai 46 de ani? Bineînțeles că Thomas încearcă să o manipuleze în continuare, să-i spună că nu este adevărat, că sunt minciuni și că nu știe cine este această femeie, dar nu avea cum să iasă din această situație. Iar Jessie este rănită. Nu mai vrea să vorbească cu Thomas. S-au despărțit. Vreți să știți care este plot twist-ul poveștii? Jessie, fata de 18 ani, înaltă, blondă și sexy, este de fapt o femeie de 45 de ani pe nume Mary Sheila. Pozele trimise, da? Aici o avem pe Jessie. Jessie cea blondă, cea înaltă. De unde avem aceste poze? E bine, cea de lângă Jessie este mama ei, Mary Sheila. Mary s-a dat drept propria fiică ca să vorbească cu bărbați online. Thomas s-a dat drept un băiat de 18 ani și și-a folosit propria poză de când avea 18 ani. Mary, în schimb, a folosit pozele cu propria fiică. Amândoi niște libidinoși care credeau că vorbesc cu niște adolescenți pe care îi pot manipula. Acum, cine, Doamne iartă-mă, e Mary? Ei bine, Mary este o femeie de 45 de ani, căsătorită cu 2 copii. Are o fată de 18 ani pe nume Jessie, ok? N-are rost să vă mai zic cum a ajuns în punctul ăsta, dar e aceeași treabă ca la Thomas, practic era plictisită de viață, a ajuns pe pogo.com și, Doamne ajută, mai departe, ați înțeles voi toată treaba. Și întrebarea roșie este, de unde pozele cu Jessie dezbrăcată, de unde chiloții tanga? Aici mă enervez, aici este partea foarte frustrantă, pentru că Mary își urmărea propria fiică prin casă și îi făcea poze pe ascuns în diferite ipostaze ca să le trimită bărbaților de pe internet. Și nu mă refer la Thomas, nu mă refer la un bărbat 2-3, mă refer la sute de bărbați. Efectiv, femeia asta, pentru propriul divertisment și pentru că se plictisea, o exploata pe propria fiică. S-a găsit la un moment dat și un clip în care această femeie o filma de la spate pe fiica ei, cât avea o fustiță foarte, foarte scurtă și efectiv o filma pe sub fustă. Dacă ar fi să avem o competiție dintre cine este mai dezgustător dintre Mary și Thomas, eu vă zic că amândoi se bat pe locul întâi. Acum, recapitulăm, da? Știm cine este Tommy, a.k.a. Thomas. Știm cine este Jessie, a.k.a. măsa, care e Mary. Dar Thomas încă nu știe că Jessie nu e Jessie și că de fapt e maică sa. Nu o să-i zicem Mary, o să zicem Jessie în continuare ca să nu vă încurc și mai tare, dar avem o a treia persoană care vine implicată în această poveste. Avem un triunghi amoros, ține minte, hello? Numele lui este Brian Barrett, de 22 de ani. Asta este singura persoană din toată această poveste care nu fraierea pe nimeni, chiar avea 22 de ani, chiar asta era identitatea lui, iar Brian era colegul de muncă al lui Thomas. El lucra la acea fabrică part-time. Inițial, dinainte ca Jessie și Thomas să se pună împreună, ei stăteau pe aceste grupuri și se jucau toți jocuri pe Pogo. Așa s-a întâlnit Jessie cu Brian. Iar în momentul în care Jessie s-a despărțit de Thomas pentru că a aflat că este un libidinos de 46 de ani, de parcă ea n-ar fi o femeie de 45 de ani, dar trecem peste, da. În momentul în care Jessie a aflat, a început să îi scrie lui Brian, care era relativ prieten / coleg de muncă cu Thomas, și să se plângă la el, să îi spună că vrea să își ia răzbunarea pe Thomas. Brian, săracul, nici măcar nu știu dacă a avut prea multe de spus în această situație, pentru că Jessie din prima a început să îi trimită poze dezbrăcată, a început să îi scrie lucruri foarte porcoase, sexy, să spunem așa, și să întrețină relații intime prin mesaje, iar Brian s-a îndrăgostit de această fată, de pozele acestei fete. Cei doi și-au început o răzbunare, să spunem așa, și au început să posteze pe diferite forumuri, pe diferite grupuri, cum că lumea trebuie să se ferească de Thomas pentru că este efectiv un catfish, este o persoană care încearcă să fraierească femei și este și un prădător. Thomas al nostru își pierde conturile de pe aceste site-uri și Brian mai și începe să le spună celor de la muncă că Thomas este un pedofil. Soția lui, împreună cu fiicele lui, nu mai
vorbesc cu el în punctul ăsta, locuiește în subsol și nu mai avea voie nici să mai meargă la școala fetelor, la evenimente mai ales, pentru că ceilalți părinți au aflat de ce a făcut acest bărbat. Și deși toate lucrurile astea s-au întâmplat în viața lui, i-a picat cerul în cap, cea mai mare problemă a lui era că Jessie, logodnica lui, s-a despărțit de el și acum este și într-o relație cu un alt bărbat, cu Brian. Mai trece, cred că, o lună de zile în punctul ăsta și Thomas încearcă să o recucerească pe Jessie, iar Jessie s-a gândit, da, cred că o să mă întorc la acest bărbat, dar o să-l păstrez totuși pe Brian acolo, o să am doi bărbați. Doi. Jessie a dat mesaj lui Thomas și i-a spus, nu știu dacă pot trece peste faptul că tu de fapt ai 46 de ani. Mie mi-este dor de Tommy, cel de 18 ani. Iar Thomas i-a spus, stai liniștită, fata mea, eu pot să revin la Tommy cel de 18 ani, eu sunt Tommy cel de 18 ani. Dacă ne străduim așa mai mult și ne gândim, putem să ne identificăm ca Tommy de 18 ani, nu? Omul ăsta era de Lulu, nu știu, parcă... Da, nicio problemă, Jessie s-a reîmpăcat cu Thomas. Da, Thomas încă neștiind că Jessie de fapt nu este această fată de 18 ani. Pentru următoarele luni de zile, oamenii au început să aibă niște conversații cât mai fierbinți, să spunem așa, și ajungem în anul 2006, când la muncă Brian s-a lăudat că pregătește o surpriză pentru iubita lui și că are să plece în Virginia de Nord să o viziteze. Iubita lui Jessie. Așa descoperă Thomas că logodnica lui l-a mințit și că încă vorbește cu acest bărbat. Bineînțeles, avem din nou scandal. Este o poveste foarte complicată, eu încerc să vă simplific, dar scandal, Jessie se desparte de Brian, Thomas îl amenință pe Brian cu moartea, o amenință și pe Jessie cu moartea, îi spune că se va împăca cu ea, dar cu condiția să nu mai vorbească niciodată cu acest băiat de 22 de ani și dacă îi mai greșește vreodată, o să trimită un grup de bărbați să o agreseze, pentru că îi știe adresa. Țin să vă reamintesc că Thomas are adresa ei, de când vorbeau prin scrisori, adresă la care adevărata Jessie, fiica lui Mary, trăiește. Deci gândiți-vă că omul ăsta, dacă făcea ceva, dacă avea să trimită pe cineva acasă la Mary, a.k.a. Jessie, și bărbații ăștia o căutau pe Jessie de 18 ani, care chiar locuiește acolo și săraca fata habar nu are despre cine este Thomas în primul rând, și bărbații ăștia făceau ceva. De asta mi se pare și foarte wild cazul ăsta, că tu ca mamă să îți exploatezi fiica în felul ăsta și să o pui în așa pericol, mie mi se pare inimaginabil. Mai ales pentru că aparent Mary și Jessie se înțelegeau perfect, erau cele mai bune prietene, se înțelegeau super bine. Da, cam asta era și perioada în care Thomas este atât de obsedat de această fată, de această persoană din online, căreia i-a văzut doar pozele, încât acum nici măcar nu mai era vorba de hai puicuța mea trimite în chiloțe prin poștă, era vorba de amenințare cu moartea. Ajungem în septembrie 2006. Thomas descoperă pentru a nu știu câta oară că Jessie și Brian încă vorbesc. Și câteva zile bune la rând i-a tot lăsat mesaje acestei fete pe MySpace. În primul rând i-a spus, hei, știu că încă ești cu Brian. Da, vezi că se va lăsa cu sânge. Nimic. Niciun răspuns. A doua zi, hei, aici sunt, te rog frumos, nu mă mai ignora că vin și vă omor pe amândoi. Nimic. Nada. A treia zi, aceeași chestie. Thomas îi amenință pe cei doi cu moartea. Hello, o să vin după voi. Da, nu. Pe 15 septembrie, după 4 zile în care le-au lăsat mesaje celor doi în continuu, Thomas își dă logout de pe profilul de MySpace și se duce către fabrica unde lucrează el împreună cu Brian. În acea zi, el deja își terminase shift-ul, însă Brian avea să își termine ziua de muncă la ora 10. Era vineri seara, un weekend, nu avea să lucreze nimeni la acea fabrică și Brian era pregătit să plece acasă odată, să vorbească cu iubita lui și să se odihnească în acel weekend. Până să își termine acest shift, Thomas ajunge în parcare și vede mașina acestui băiat de 22 de ani și primul lucru pe care îl face, îi sfășie o roată de la mașină ca să se asigure că nu are cum să plece de acolo. La 10 și 16 minute, Brian iese din această fabrică, se urcă în mașină, bagă cheia în contact și deodată se uită în dreapta și din întuneric apare Thomas cu o armă în mână. O îndreaptă către geam și trage 3 gloanțe direct prin geam și în capul lui Brian. Brian a decedat pe loc.
Chestia care mă enervează pe mine este că Brian, săracul, el n-are nicio vină în toată povestea asta. Îmi pare rău. Da, ok, poate a fost puțin prostuț că s-a băgat în acest triunghi amoros și s-a pus cu un bărbat de 46 de ani care este obsedat de o fată de 18, dar gen, omul ăsta pur și simplu nu avea nici o singură vină. Era vineri seară, parcarea era gol-goluță și înăuntru era doar o singură mașină în care stătea Brian cu capul de volan începând să intre în putrefacție. Tot weekendul nu avea să lucreze nimeni la acea fabrică, ok? Nimeni nu avea să-l găsească pe Brian decât luni, 3 zile mai târziu. Asta a fost și ziua în care prima persoană care a venit la acea fabrică era un paznic și s-a apropiat de mașina acestui băiat și l-a văzut în acea stare. Bineînțeles că a sunat la poliție și se deschide o investigație de ucidere. Foarte repede descoperă autoritățile acest triunghi amoros și bineînțeles că se duc către Thomas acasă, dar el este de negăsit. Ok, cel mai probabil s-a dus după Jesse, pentru că, țineți minte, îi știe adresa. Autoritățile ajung acasă la Jesse, sună la ușă și cine deschide ușa? Mary, bineînțeles, mama lui Jesse. Doamnă, avem nevoie să vorbim cu Jesse, este în pericol. Fata mea a plecat de acasă pentru câteva zile, nu știu unde este. Da, nu puteți să vorbiți cu Jesse, că, da, nu. Ok, doamnă, dar să știți că fata dumneavoastră este în pericol. Ea vorbea cu un băiat de 22 de ani pe nume Brian, care a fost omorât de fostul ei iubit de 46 de ani. Chiar avem nevoie să vorbim cu ea. Ăsta este momentul în care Mary și-a dat seama de rahatul în care se afla și le-a spus adevărul. Că ea se dă drept fiica ei și că Jesse nu știe absolut nimic. Autoritățile, cum să vă explic reacția lor? Nu știu, imaginați-vă doar. Doamne, unde este Jesse? Da, degeaba vă zic unde e Jesse, pentru că Jesse săraca nu știe absolut nimic. Eu, propria ei mamă de 45 de ani, eu sunt Jesse, da. Deja e marți. Thomas este găsit. Era în New York, nu s-a dus după Jesse, ok? Și a fost arestat și, bineînțeles, căutat pentru ucidere de gradul 1. Acum, Mary, computerul ei a fost ridicat de autorități pentru investigație și au găsit sute și sute și sute de poze cu fiica ei dezbrăcată. Și deși au găsit toate aceste poze, Mary nu a fost găsită vinovată de absolut nimic. Thomas, în momentul în care a fost băgat după gratii, a aflat și el, săracul, bine, săracul mult spus că merită să putrezească în închisoare, că viitoarea lui presupusă soție, Jessie, această blondă înaltă și sexy, de fapt nu este o blondă înaltă și sexy, este Mary, de 45 de ani, mama lui Jessie. Viața vieților mele. El a și dat un interviu mai târziu în care a încercat să pară inofensiv, să se declare, nu știu, acest bărbat care a fost prins la mijlocul unui triunghi amoros și că el de fapt a reacționat la impuls și a spus că Mary ar trebui să fie în închisoare cu el și sincer sunt cumva de acord cu el. Mary pur și simplu a scăpat cu pasma curată, nu este nicăieri, este în libertate până ziua de astăzi, dar și a zis că i-a picat fața în momentul în care a aflat adevărul și eu n-aș da orice să pot face ceva să îi fi văzut fața în momentul acela, atâta zic. Într-un final el a luat un acord de pledoarie și a primit doar 20 de ani de închisoare. În anul 2006, ceea ce înseamnă că în 2026 va fi eliberat. Într-un an de zile. Da. Acum, Jessie, fiica lui Mary, adevărata Jessie, a aflat de la o știre online, un articol pe un website despre toată această tragedie și că dădea scroll pe acest articol și citea mai departe, a văzut numele mamei ei și mai jos a văzut o poză cu ea. Da, așa a aflat adevărata Jessie de tot ceea ce s-a întâmplat. Safe to say că soțul lui Mary a băgat divorț, iar Jessie a încetat să mai vorbească cu mama ei. Din câte am înțeles, psihopata poveștii, să-i spunem așa, în ziua de astăzi locuiește cu părinții, duce o viață foarte tristă și refuză să vorbească cu presa. Și sincer, nu m-ar mira că încă ar sta pe internet să păcălească toți libidinoșii. Atât a fost această poveste, sunt conștientă că nu a fost atât de grafică, dar mie una mi s-a părut foarte interesantă, ok? Simțeam nevoia să vă povestesc și știți ceva, din când în când avem și noi nevoie de o bărfă și poate o crimă mititică acolo într-un colț și niște oameni care sunt debili psihici, decât numai putrefacție și toate crimele odioase de pe această planetă. Dar da, atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă ați auzit de el. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Thomas Montgomery, iar până trauma viitoare, stay safe. Totul merge extraordinar de prost. Și a format o... A sunat cineva la ușă? Da. Cine e? Babi? Am I deaf?
Sober.